Bună seara și bine v-am găsit la monitor. Sunt Diana Brădean și vă invit să urmărim principalele titluri ale ediției. Arădenile suflă ușurat, centrul orașului arată din nou civilizat. După mai bine de 20 de ani de trudă și sacrificii, lucrările la Catedrala Episcopală Sfânta Treime din Baia Mare se apropie de final. Arădeanul Ladislau Elec a câștigat concursul pentru ocuparea postului de director executiv în cadrul Direcției Generale Regionale a Finanțelor Publice Timișoara. Lucrările la bacalaureat corectate în alte județe decât cele în care se susțin examenul. Ministrul Educației Sorin Câmpeanu a anunțat astăzi că lucrările scrise de la bacalaureat vor fi corectate în alte județe decât cele în care se susține examenul. Începând din sesiunea iunie-iulie, Julianu Jung se alătură cu mai multe informații. Sorin Câmpeanu a afirmat astăzi că începând chiar cu acest an, începând chiar cu această sesiune de bacalaureat, lucrările la proba scrisă a acestui examen vor fi corectate în alte județe decât în cele în care sunt scrise, în care se desfășoară examenul. Acest anunț vine după ce, legat de același subiect, un ministru secretar de stat în același minister, și anume Vasile Șalaru, a declarat că se va apela la sprijinul jandarmeriei pe transportul securizat al acestor lucrări în celelalte județe unde ele vor fi corectate. Noutatea constă în aceea că nu se va ști fiecare județ în ce lucrări își va trimite, în ce județ își va trimite lucrările spre corectură. Acest lucru se va face prin tragere la sorți. Reprezentanții Federației Sindicatelor Libere din Învățământ au declarat că este o măsură bună și că în felul acesta se elimină orice fel de suspiciune în ceea ce privește fraude la corectarea lucrărilor la bacalaureat. Probele scrise la bacalaureat urmează să înceapă peste 10 zile pe data de 29 iunie. Acestea au fost informațiile. Diana, e legătura. Ordine și disciplină pe șantierele orașului este ceea ce vrea să impună primarul Aradului în materie de lucrări pe domeniul public. Acest lucru urmează să se întâmple printr-un regulament care a fost supus în această după-amiază dezbaterii publice. La consultarea care a avut loc în sala Regele Ferdinand și care a început cu un sfert de oră întârziere, au participat reprezentanți ai aparatelor tehnice din cadrul primăriei, care au fost implicate în elaborarea regulamentului, reprezentanți ai diferitelor companii care desfășoară lucrări publice, dar și ai cetățenilor afectați de șantiere. Pentru început au fost prezentate câteva dintre modificările prevăzute de acest regulament, cum ar fi obligația de a efectua umpluturile șanțurilor cu balast și nisip sau de a tăia asfaltul doar cu mașini special destinate pentru astfel de operațiune. O altă modificare vine să preîntâmpine situațiile hilare în care pe aceeași stradă se efectuează mai multe lucrări la intervale scurte de timp unul după celălalt. Administratorii sau deținătorii rețelelor de evitat hotărâși de orice fel au obligația ca în fiecare an până la 15 decembrie să depună pentru anul viitor un program cu toate lucrările programate a fi executate la aceste rețele utilitare gospodărești. Modificarea care a ridicat cele mai multe semne de întrebare din punct de vedere al companiilor de construcții și lucrări este cea care prevede că aducerea carosabilului la aspectul inițial, execuție care trebuie realizată în termen de 72 de ore de la încheierea lucrărilor, se face doar cu firme agreate de către primărie. Aici vreau să întreb, ce condiții trebuie să îndeplinească firmele astea ca să poată să fie restrictivă problema aceasta sau nu? Firmele care doresc să fie agreate pentru refacerea lucrărilor de săpătură, își depun un dosar în cadrul hotărârii anexat. Sunt prevăzute toate condițiile pe care trebuie să le îndeplinească. Pornind de la informații generale, experiență, CV, lista lucrărilor executate, obiectul de activitate, personal de specialitate, informații privind dotările pe echipamente specifice lucrărilor de drum.
Reprezentantul unor asociații de locatari de pe Bulevardul Revoluției a participat la dezbateri nu pentru a face propuneri concrete, ci pentru a trage un semnal de alarmă generic. Cetățenii sunt extrem de nemulțumiți de felul cum lucrează angajații companiilor de construcții. Vin și mă lucrez, lasă, nu trebuie să știți, dar vă invităm să veniți acolo să vedeți cum arată. Avem niște pomi foarte mari cu rădăcinile care... La dezbatere au fost prezenți și consilieri locali, nu doar pentru a asculta, ci și pentru a face propuneri de îmbunătățire a regulamentului. Una dintre acestea se referă la modul în care cetățenii și trecătorii sunt protejați de disconfortul și pericolul din zonele de lucrări, în special acolo unde acestea presupun săparea unor șanțuri. Zonele în care se execută lucrări de săpătură se semnalizează, și acum înțeles articolul, adică textul, și se protejează. Protecția zonei afectate de lucrări la rețelele tehnico-utilitare se realizează fie prin folosirea plasei speciale, fie prin folosirea unor garduri metalice, adică o construcție ușoară. Regulamentul cu amendamentele formulate urmează să intre în perioada următoare în dezbaterea comisiilor, iar mai apoi în plenul Consiliului Local. După mai bine de 20 de ani de trudă și sacrificii, lucrările la Catedrala Episcopală Sfânta Treime din Baia Mare se apropie de final. Impresionantul lăcaș de cult se transformă încet, dar sigur, într-un monument de arhitectură bisericească, urmând să devină simbolul nord-vestului țării. În această dimineață, lucrările au ajuns într-o nouă etapă de construcție, prin ridicarea unei schele de 44 de tone la cota plus 47 metri. Fețele bisericești speră ca până la toamnă să fie înălțate și cruci cea înaltă de 20 de metri. Operațiunea de montare a schelei din metal de 44 de tone a fost anevoioasă și s-a desfășurat cu ajutorul unei macarale gigantice de 500 de tone, adusă tocmai din capitală. De pe acest eșafodaj vor lucra pe mai departe muncitorii la ridicarea cupolei și a turnului și tot pe el vor așeza spre final crucea înaltă de 20 de metri. Schela va rămâne la înălțime până când vor fi finalizate picturile interioare. S-a ridicat eșafodajul din metal, din schelet metalic, care se așează la baza cupolei, un eșafodaj din metal care are aproximativ 40 de tone, cu această macara gigantică, care are 500 de tone. Eșafodajul respectiv are următorul motiv pentru care l-am ridicat. Pe el se va înălța schela în jurul cupolei, pentru ca să se poată ridica cupola până la 67 de metri, urmând ca pe cupolă să se așeze Sfânta Cruce. Arhitecții recunosc că această construcție este una dintre cele mai complexe din țară. În final, un adevărat simbol nu doar al părții de nord-vest, ci și a întregii țări. Catedrala aceasta are multe aspecte deosebite. Sigur, arhitectura, soluțiile la care am abordat. Aș vrea să ne aducem aminte că am plecat de la un dat. Noi am găsit aici o fundație plecată pe un alt proiect. Proiectul s-a schimbat între timp, s-a ajuns la această formă și sigur la alte dimensiuni, în condițiile în care în prima parte s-a dorit deschiderea subsolului și funcționarea lui. Treptat, pe măsură ce catedrala a început să capete înălțime de la cota zero, eșafodajul, adică planșeile de lucru ale muncitorilor, depășeau deja încărcările pe care noi le socotisem pentru planșeul de peste subsol, punând în pericol însăși folosirea subsolului. Piatra de temelie a catedralei din Baia Mare a fost pusă în anul 1990 de către arhiepiscopul Maramureșului și sătmarului Justinian Chira. Lucrările au fost stopate 4 ani mai târziu și reluate în 1999 de arhiereul vicar Justin Sigheteanul. Conform proiectului, catedrala va avea înălțimea de aproximativ 90 de metri, la fel ca și celebru Big Ben din Londra.
Experiența Multisport organizează joi 25 iunie la ora 19 pe faleza Mureșului în spatele Palatului Cultural, o alergare în grup în memoria atletului Gheorghe Moșion. Cel mai în vârstă atlet al Aradului, Gheorghe Moșion, 82 de ani, a fost accidentat în 24 mai pe centura Aradului de către un motociclist din Ungaria. Acesta a stat în comă până în 12 iunie când a decedat. În cursul zilei de astăzi, familia din Tulcea l-a dus pe meleagurile natale pentru a fi înmormântat. Unul dintre angajații centrului de plasament, Casa Dorca, din satul Pătaș, din Valea Almăjului, a rămas îngrozit aseară când într-una dintre anexele casei de copii a dat peste corpul agățat în ștreang al unuia dintre copiii aflați acolo în plasament. Copilul în vârstă de 14 ani se pare că a decis să-și ia singur viața, fiindcă pe corpul lui nu au fost găsite urme de violență, iar medicul legist nu a descoperit nici el că bietul copil să fi fost agresat. Băiatul se afla la centrul de plasament de mai mult timp și era din Bocșa. El provenea dintr-o familie cu mai mulți copii, trei frați, dar au fost dați în grija statului după ce părinții au divorțat. Se pare că în ultimul timp copilul era foarte trist, fiindcă ar fi aflat de la rude că pe perioada vacanței de vară nu-l va lua nimeni acasă în familia lui, el urmând să rămână mai departe în centrul de plasament. El mai păstra legătura cu tatăl său. Ba mai mult, copilul nu se prea integrase în colectiv. Era mai mult retras și a rămas vreo 2 ani repetent. Ceilalți doi frați ai săi reușiseră să se adapteze noilor condiții. În urmă cu 3 ani a fost abandonat de ambii părinți care au divorțat. Întâi a fost abandonat de tată, iar în 2012 mama i-a lăsat nesupravegheați pe el și încă doi frați mai mici la domiciliu, o perioadă mai lungă de timp, și atunci vecinii au sesizat că sunt trei frați minori care sunt lipsiți de ocrotirea părintească și au fost luați în regim de urgență și plasați la o instituție abilitată să le ofere protecție și îngrijire acestor copii. Fiind cel mai mare, a acceptat mai greu ideea de a fi abandonat de către părinți. Probabil a sperat că măcar unul dintre aceștia va reveni și va lua înapoi. Păstra, din câte am înțeles, legătura cu tatăl său telefonic, care l-a și vizitat anul acesta în aprilie. Probabil și-a făcut speranțe că îl va lua tatăl și, nefinalizându-se acest lucru, a fost dezamăgit. Lucrurile s-au mai îndreptat oarecum în momentul în care s-a împrietenit cu una dintre fetele din centrul de plasament. Ba se pare că între cei doi copii s-ar fi înfiripat și o mică poveste de dragoste. Dar așa cum se întâmplă la vârstă fragedă, fata și-ar fi găsit alt prieten, iar tânărul a amenințat-o că se sinucide în speranța că se va împăca cu el. Poliția a deschis un dosar de cercetare penală în acest caz. Arădenii răsuflă ușurați. Centrul orașului arată din nou civilizat. Ne referim la spațiul din fața Palatului Administrativ, care de luni de zile a arătat ca un teren arabil. Asta după ce anterior timp de câțiva ani a apărut o expoziție de plante uscate. Finalmente, administrația a reușit amenajarea lui, una care pentru moment pare să îi încânte pe arădeni. Surpriză mare pentru arădenii care au trecut astăzi prin centrul orașului. Administrația locală a reușit finalizarea amenajării spațiului verde din fața primăriei. După câțiva ani de zile, arădenii în sfârșit au un spațiu care arată civilizat la kilometru zi la orașului. De ce spunem după câțiva ani de zile? Pentru că spațiul verde care a fost amenajat aici a început să se degradeze din momentul în care municipalitatea a început organizarea târgurilor de primăvară și de iarnă pe acele podiumuri care erau așezate timp de câteva săptămâni în fiecare an peste spațiul verde. Evident că acesta, din cauza lipsei luminii, s-a degradat în permanență, astfel încât în această primăvară și la oarecare presiune publică venită dinspre cetățeni, municipalitatea a decis să renunțe la acele podiumuri cu ocazia târgurilor, dar a durat câteva luni de zile până ce acest spațiu a fost reamenajat, deoarece întreaga zona a trebuit practic rasă, a trebuit plantat de la zero un nou covor de iarbă, un nou aranjament floral, astfel încât, iată, abia acum, la mijlocul sezonului estival, lucrurile au început să arate așa cum ar fi normal într-un oraș civilizat în Europa secolului 21.
Mare parte a acestui spațiu este ocupat de un covor de gazon, iar în fiecare dintre cele două scoaruri este amenajat un rondo de arbuști și flori colorate. Arădenii par încântați de aranjament. Era și greu să fie altfel, deoarece comparația cu aspectul din ultimii ani este încă foarte vie în memoria cetățenilor. Cum vi se pare nou aranjament din fața? Vai, ce bine că mi-ați atras atenția. Așa grăbiți cum suntem. Ce, cum ți se pare, mami? Interesant, arată bine. Arată bine, oricum Aradul este foarte curat, este foarte frumos. E un oraș în care îți face plăcere să te plimbi, să cași cura, să faci shopping. E frumos. Frumos, foarte frumos. Bine, deocamdată foarte bine. Hai, la o primă privire pare bine, dar depinde cât va ține și vom vedea. Deci trebuie și întreținut. Păi, normal. Rămâne de văzut acum felul în care cei care se ocupă de acest spațiu vor reuși să-l întrețină. Temerile sunt justificate, în care constatăm că încă din prima zi aceștia recurg la practici, să le spunem, neconvenționale, cum ar fi udarea gazonului la orele amiezii, când razele soarelui sunt extrem de puternice. Arădeanul Ladislau Elec a câștigat concursul pentru ocuparea postului de director executiv în cadrul Direcției Generale Regionale a Finanțelor Publice Timișoara. Aflăm și ce notă a promovat examenul imediat după rubrica Meteo. Bun găsit! Astăzi vremea a fost frumoasă în toate regiunile, iar procesul de încălzire s-a resimțit în zonele în care temperaturile au scăzut semnificativ în perioada precedentă. Astfel, maximele zilei au fost cuprinse între 23 și 30 de grade în Banat. La noapte, cerul va fi variabil la senin și numai izolat la începutul intervalului. Vor mai fi posibile ploi slabe în partea de nord a Carpaților Orientali. Temperaturile minime se vor încadra între 6 și 18 grade. Atât pentru un moment, în câteva minute revin cu alte detalii despre starea vremii. Arădeanul Ladislau Elec a câștigat concursul pentru ocuparea postului de director executiv în cadrul Direcției Generale Regionale a Finanțelor Publice Timișoara. Ladislau Elec a promovat examenul cu 85 de puncte la proba scrisă în data de 17 iunie și cu 95 de puncte la proba orală în data de 22 iunie 2015. Astfel, Ladislau Elec a devenit director executiv al activității de colectare a veniturilor statului din cadrul Direcției Generale Regionale a Finanțelor Publice Timișoara. El a ocupat această funcție încă de la înființarea direcției prin ordin al președintelui ANAF. Anterior reorganizării instituției, Ladislau Elec a fost director executiv adjunct pe probleme de administrare a veniturilor statului în cadrul Administrației Județene a Finanțelor Publice Arad. Un schelet vechi de aproximativ 5.000 de ani a fost găsit de o echipă de arheologi în situl din Silvașul de Jos, din județul Hunedoara. Se preconizează că acest schelet datează din anii 3000-3200 înainte de Hristos, dar pentru o expertiză va fi trimis la un laborator din Polonia. A fost depus cel mai probabil într-o cutie de lemn. Fiind mobilă construită, este o mobilă care este o alcătuită din pământ, care este umblat, deci el are tendința să se surcă. Ori margine rămânând verticale și la unghi de 90 de grade, înseamnă că exista un suport pentru ele, deci o cutie cel mai probabil de lemn, care nefiind arsă, nici nu s-a păstrat. Deci foloseau un fel de sicriu. Exact. Exact. Arheologii care fac săpături în zonă au descoperit în zona Silvașul de Jos 9 movile în care se crede că ar putea exista o seminte. Deocamdată, săpături au avut loc la una dintre movile. Scheletul descoperit a fost îngropat într-o cutie de lemn în urma unor ritualuri funerare. După prelevarea scheletului din săpătură, vor fi trimise mostre pentru analiză la, cel mai probabil, la Poznan în Polonia. Cercetarea fiind o colaborare între Timișoara și Muzeul Banatului din Timișoara și Muzeul de Arheologie, Istorie și Etnografie Hunedoara, cel mai probabil vor fi trimise de Timișoara, care au prevăzut fonduri pentru asemenea datări. Și de la celelalte descoperiri s-au făcut datări, acestea se încadrează în perioada de timp cuprinsă între 3000-3200 înainte de Hristos. Zona Hunedoarei este plină de asemenea movile în care erau îngropați strămoșii noștri.
Ritualurile funerare erau pregătite în detaliu. Potrivit experților, erau trei faze de construcție ale movilei. În prima fază se făcea un foc mare în care se aruncau ofrande și vase, iar mai apoi se începea construcția movilei. În acest timp, presupunem că mortul era lăsat expus pe o platformă de lemn la descărnat. Asta se poate vedea din faptul că partea scheletului nu este în conexiune anatomică. După descărnarea acestuia și realizarea movilei, se sapă o groapă în centrul ei, se depune defunctul, după care se acoperă și se construiește movila la înălțimea ei actuală. Este pentru prima dată când un asemenea ritual a putut fi documentat. De altfel, situl de la Silvaș reprezintă o premieră în arheologia românească. Săpăturile la situl de la Silvașul de Jos sunt efectuate de arheologii Muzeului de Arheologie, Istorie și Etnografie Hunedoara. Prefectura județului Arad a găzduit o conferință tematică referitoare la problema braconajului, susținând astfel, alături de mai multe instituții, proiectul european Life Connect Carpathians. The fourth objective, main objective of the project is to involve the local communities in sustainable conservation. Un patrulea obiectiv este această implicare a comunităților locale în susținerea obiectivelor de conservare. To this end, we're running training courses and workshops for regional institutions and local communities. Organizăm și seminarii de instruire, ateliere de lucru cu atât cu instituții cât și în cadrul comunităților locale. To provide examples of best practice for the management. Pentru a oferi niște exemple de bune practici în ceea ce privește management. Of conflict mitigation. Adresării acestui conflict între oameni și animale sălbatice. Tema întâlnirii a fost colaborarea în vederea unei abordări instituționale eficiente pentru prevenirea și combaterea braconajului și pentru reacția în regim de urgență la situații periculoase generate de animalele sălbatice. Un proiect de interes regional al României, unic, în prezent, având în vedere caracteristicile sale, proiectul implementat prin Reștiunea Națională, Fundația din Marea Britanie, Fabrica de Unitate România, care ne-a alături de ceilalți persoane la consultații. Aș începe prin faptul că Jandarmeria Română este partea comunității locale și nu putem să eliminăm acest rol, având în vedere că contribuim la dezvoltarea societății și suntem parte componentă aceste. Obiectivul principal, care a prioritat și a trăit din mai devreme, proiectul este finanțat de Comisia Europeană și implementat de Fauna and Flora International în parteneriat cu Ministerul Mediului, Apelor și Pădurilor, Inspectoratul General al Jandarmeriei Române și Asociația Zărand. Vizează elaborarea unui plan de management regional pentru specii de faună de importanță comunitară. În acest context, două dintre obiectivele proiectului urmăresc facilitarea conviețuirii între comunitățile locale și speciile sălbatice și revenirea și combaterea braconajului. Succese parțiale raportate de consilierii locali ai PNL Arad în ceea ce privește îndeplinirea promisiunilor către electorat. Reprezentanții cetățenilor dau vina pe legislație și birocrație în ceea ce privește întârzierile în îndeplinirea investițiilor asumate. Concluzia este însă că mai bine mai târziu decât deloc. Consilierii PNL Arad au prezentat astăzi raportul în ceea ce privește promisiunile făcute cetățenilor la începutul anului. Unele dintre acestea sunt îndeplinite sau aproape de realizare. Astăzi ne bucurăm de o finalizare a cartierului 6 Vânători, aproape în proporție de 90%. Ne bucurăm de începerea lucrărilor pe strada Hunedoarei, ne bucurăm de începerea lucrărilor la tot ce înseamnă grădinițe și școli, reparații, avarii și tot ce înseamnă investiții în derulare. Alte obiective sunt însă încă în așteptare. Spre exemplu, semaforizarea unor intersecții, obiective care nu au trecut nici acum de faza studiilor de fezabilitate și nu numai. Suntem în grafic, aș spune eu, ce anume faptul că avem trei intersecții care în cel mai scurt timp va și funcționa și asta datorită faptului că există probleme reale, cel puțin în două dintre aceste intersecții, adică șaguna cu intersecție cu Condurașilor și intersecția de lângă piața Mihai Viteazu-Crișan cu Tudor Vladimirescu. Și
În continuare aș adăuga această nevoie a rădenilor din cartierul Grădiște, a căror copii încă nu beneficiază de o sală de sport în cadrul liceului Aron Cotruș și care, iată, există o procedură în derulare, într-un stadiu avansat, astfel încât nu anul acesta, dar cu certitudine pentru anul viitor școlar, vor putea să bucure de această sală de sport. Consilierii spun însă că nu este vina lor sau a administrației că îndeplinirea acestor angajamente luate în fața cetățenilor se face cu întârziere. Aceste proiecte necesită o perioadă de timp cam mare din punctul meu de vedere, dar este o stare de fapt ținând cont de prevederile legale. Acestea sunt procedurile, nu avem cum să trecem peste aceste proceduri legale. Mai mult decât atât, în situația în care apare și o contestație, atunci, într-adevăr, putem spune că ne apropiem de un mic dezastru din punct de vedere al termenelor care noi le dorim, dar care, din păcate, nu pot fi atinse. Consilierii locali au mai afirmat că speră că la următorul raport pe care îl vor prezenta la sfârșitul anului se poate anunța finalizarea a mare parte dintre aceste obiective. Crâmpeie de tradiție s-au vândut la târgul de sânziene organizat în plin centrul orașului Baia Mare. În culori pastelate, trăistuțe moroșănești, zgârdane, sticle decorative cu sculpturi în miniatură și dulciurile copilăriei au umplut tarabele zecilor de meșteri populari și producători tradiționali din Maramureș și nu numai. Evenimentul a fost condimentat cu tradiționalele strigături, muzică și multă voie bună. Târgoveți și artizani din mai multe colțuri ale țării au adus la Baia Mare podoabe, obiecte de ceramică, țesături și obiecte vechi, fiecare cu propria poveste. Câțiva meșteri populare au adus și un război de țesut pentru a face o demonstrație pe viu celor dornici să afle din tainele meșteșugului. De departe însă, vedeta evenimentului a fost Ia, bluza noastră tradițională devenită un must-have al acestei veri și podoabele din dantelă au fost la mare căutare. Am venit cu niște perdele care mă reprezintă și care, de fapt, le lucrez pentru toate târgurile unde mă prezint. Perdelele noastre tradiționale, lucrate de bunica, mama mea, de la ele am și învățat să le lucrez. Plus că am adus și câteva podoabe din zona Chioarului, mulerașe lucrate pe macrame, în diverse modele bulerașele, rotunde, cu floricele. Am adus mărgele lucrate pe fir de nylon cu acu de dantela. La mine în stan numai lucru de mână, toate sunt făcute de mine și nu am numai lucru românesc, nu am chinezării. E foarte rar oameni care cumpără lucru de mână, fețe de mesă și de astea, dar sunt și acum. Aglomerația a fost și la standul unui meșter popular care face artă în sticle de pălincă. Diverse obiecte din lemn în miniatură sunt asamblate cu migală. Este funtâna cu cumpănă, poartă maramureșeană cu scară în tine. Avem funtâna cu mârtelniță. Avem cu macramea, mai multe variante ca să aibă din ce să aleagă, știți. Totul depinde de răbdare care o ai. Când te-ai plictisit, abandonezi, iar revii, dacă mai ales la fântâna aceasta. Cât va lua să faceți? Deci ăsta s-ar putea că spați și două, trei sticle până ce montez. Când montez la jumate, nu pot nici scoate, nici continua și în momentul ăla trebuie să-l spart, să-l reiau din nou. Acum merg salariile și pensiile chiterate. Vă permite să vă cumpărați ceva din tot? Nu. În ciuda ofertei bogate, însă puțin sunt maramureșenii care s-au încumetat să scoată portofelul din buzunar pentru a-și achiziționa obiectele admirate. Cele două zile ale târgului de sânziene s-au încheiat cu muzică și voie bună. În mitologia românească, sânzienele sunt zâne deținătoare ale unor puteri magice. Ele investesc plantele și mai ales florile ce le poartă numele cu proprietăți magice, făcându-le apte pentru a veni în ajutorul celor care își doresc iubirea. Succes pentru arădeni la campionatul chinologic mondial de la Milano de anul acesta. Rasele românești, ciobănescul românesc mioritic și ciobănescul românesc carpatin au fost omologate definitiv, fiind în așteptare și bucovineanul.
La campionat au fost înscriși un număr de 30.000 de câini în cele 10 grupe ale Federației Chinologice Internaționale, cu o prezență din 68 de țări, dintre care 392 de rase au fost arbitrate pe sexe, rase și vârstă. La campionatul mondial de la Milano, care a fost ținut în zilele de 11, 12, 13 și 14 iunie anul acesta, România s-a prezentat într-un mod deosebit de bine, pentru că suntem din toate țările participante, câte sunt pe tot globul. Noi am fost a 20 și într-un moment a 21-lea, pe urmă am fost a 28-lea. Și de data aceasta noi acest campionat mondial ne-a dus mari bucurii, pentru că am avut o participare destul de largă, dintre care de la noi din Arad 6 participanți care au fost, 4 au câștigat titlul supreme. Marea competiție s-a desfășurat la Milano în perioada 10-14 iunie, iar din România au fost înscriși 214 câini, care s-au bucurat de un succes inedit, clasându-se pe locul 27 din 68 de țări. Ne bucurăm foarte mult de acest rezultat minunat și pe lângă el mai sunt încă și alții pe care au fost dintre ei 4 câștigători ai Aradului, printre care și domnul Boldor. Avem pe Johanna tot la fel câștigătoare cu Yorkshire. Avem exemplare deosebite, plus în țară de la noi au fost mai mulți români care au participat și cu românești, care au câștigat și cu alte rase, cu rase deosebit de importante. Printre participanții din România am regăsit și câini din Arad, care de asemenea au ocupat locuri bune pentru un campionat mondial. Cei mai buni pițieri din Europa s-au întrecut la Cluj. Zeci de concurenți au venit la campionatul internațional de pizza cu preparate inedite. Clasica pizza a fost înlocuită de cea din aluaturi mai puțin cunoscute și ingrediente autohtone. Italienii au fost de departe cei mai creativi. Acest aluat este făcut dintr-un aluat biga, un impas biga se numește. O să fac o proste funghi. Nu cea clasică, puțin mai ciudată. La primul campionat internațional de pizza din Cluj au participat 30 de pizzari din diferite țări europene. Startul s-a dat dis de dimineață. Eugen are deja 8 ani de când face pizza pentru clienții lui. Ar fi trebuit să fie niște ciuperci de pădure proaspete, dar nu am avut așa ceva. Și-s conservă, și... da? Da, sunt conservă. Și trebuia să am o brânză de casă, făcută acasă, dar am uitat-o azi dimineață, am avut ce am făcut. Se întâmplă, toștul de roșu este făcut acasă, codimentat ca atare. Adrian din Bulgaria a ales să facă o pizza margherita clasică. Uso il formaggio bianco romeno. Folosesc brânză albă românească pentru că am găsit-o la munte. Dragostea este secretul pizzei. Am plecat în Italia, am început să muncesc una alta, am spălat vase la bucătărie, apoi am început încet, încet să fac pizza. Italienii au fost de departe cei mai creativi concurenți. Am ținut aluatul la măturat 2 ore. După cum vedeți, aluatul este mai dur pentru că am folosit grâu integral. Este foarte importantă prepararea aluatului. Felul, ce tehnică au folosit, cu ce făină au lucrat, sunt aspecte foarte importante. Mai apoi, desigur, coacerea, care depinde foarte mult de atât de aluat cât și de cuptor și respectiv gustul, care înseamnă echilibrul ingredientelor folosite. La finalul concursului, publicul a avut ocazia să deguste toate sortimentele de pizza. Continuăm cu informații imediat după ce urmărim datele despre starea vremii. În Oltenia, cerul va fi variabil cu norări în a doua parte a intervalului, când vor fi averse și descărcări electrice. Izolat, cantitățile de apă pot fi însemnate și vor fi condiții de grindină. Vântul va sufla slab la moderat cu intensificări izolate. Temperaturile maxime vor fi cuprinse între 26 și 31 de grade. În Muntenia, cerul va fi variabil, dar spre seară și în cursul nopții vor fi înorări temporar accentuate, ce vor determina averse, descărcări electrice și intensificări de scurtă durată ale vântului pe spații restrânse în zona subcarpatică. Valorile se vor menține apropiate de limitele normale ale acestei perioade, astfel temperaturile maxime se vor încadra între 26 și 31 de grade.
În Dobrogea, cerul va fi variabil, dar spre seară și în cursul nopții vor fi înorări temporare accentuate, ce vor determina averse, descărcări electrice și intensificări de scurtă durată ale vântului pe spații restrânse în zona subcarpatică. Astfel, temperaturile maxime se vor încadra între 26 și 31 de grade. În Moldova, cerul va fi variabil la început, apoi va deveni treptat noros. După amiaza și noaptea, pe spații relativ extinse, nord și local în rest, se vor semnala averse însoțite și de descărcări electrice. Vântul va sufla slab la moderat cu intensificări locale, mai ales în a doua parte a intervalului, dar și pe timpul averselor, când pot lua aspect de vijelie. Maximele termice vor fi cuprinse între 25 și 31 de grade. În centrul țării, în a doua parte a intervalului, se vor semnala averse de ploaie, însoțite de descărcări electrice și intensificări ale vântului, dar vor fi și condiții de grindină. Vântul va sufla slab și moderat cu intensificări temporare. Temperaturile maxime se vor încadra între 24 și 29 de grade. În Maramureș, cerul va fi temporar noros și, îndeoseb după amiaza și noaptea, pe arii extinse vor cădea ploi cu caracter de aversă, însoțite și de descărcări electrice. Izolat, cantitățile de apă vor fi mai însemnate, iar vântul va sufla slab la moderat. Temperaturile maxime vor fi cuprinse între 21 și 24 de grade. În vestul țării, cerul va prezenta înorări temporare în prima parte a intervalului, când pe arii extinse se vor semnala ploi, mai ales sub formă de aversă. Noaptea, cerul va deveni variabil și doar izolat va mai ploua, iar temperaturile maxime vor fi cuprinse între 19 și 23 de grade. În câteva minute aflați care va fi situația vremii pentru următoarele zile. Ministrul iranian de externe Mohammad Javad Zarif a declarat că dacă există voință politică, atunci sunt șanse bune de a se ajunge până la 30 iunie sau câteva zile mai târziu la un acord asupra programului nuclear al Iranului. Cred că dacă există această voință politică de a accepta realitatea și de a obține progrese pe baza a ceea ce a căzut de acord la Lausanne, atunci sunt șanse bune să încheiem negocierile asupra programului nuclear iranian, până la termenul limită sau câteva zile mai târziu, a adăugat Zarif, evocând acordul cadru semnat în Elveția la începutul lui aprilie. Mohammad Javad Zarif s-a întreținut inițial separat cu omologii săi francez, britanic și german, după care toți patru au discutat cu purtătoarea de cuvânt a înaltului reprezentant al Uniunii Europene pentru afaceri externe. Am vorbit despre modalitățile privind accelerarea discuțiilor care vor avea loc la Viena în zilele dificile ce se apropie, a precizat el. Ministrul britanic de externe, Philip Hammond, a menționat înregistrarea unor progrese în negocieri, dar a subliniat totodată că unele puncte în aceasta necesită soluții. Avem nevoie de puțină flexibilitate din partea Iranului, a spus el. Potrivit lui Hammond, negocierile asupra programului nuclear iranian ar putea avea loc și după 30 iunie, așa cum a recunoscut și Casa Albă. Această dată rămâne ferm stabilită deocamdată, dar ar putea fi schimbată în caz de necesitate, a explicat Josh Earnest, purtătorul de cuvânt al Casei Albe, amintind că acordul de la Lausanne a fost semnat la 3 zile după data limită fixată de părțile implicate în negocieri. Ministrul francez de externe, Laurent Fabius, a pledat pentru un acord robust, adică verificabil, și pentru posibilitatea reluării sancțiunilor în caz de încălcare a înțelegerilor de către Iran. Un summit extraordinar pe tema datoriei Greciei al șefilor de stat și de guvern din zona euro a avut loc la Bruxelles, la finalul căruia șeful Comisiei Europene, Jean-Claude Juncker, a salutat noile propuneri ale Atenei, apreciind că reprezintă un progres major. Summitul extraordinar al șefilor de stat și de guvern din zona euro a fost precedat de o reuniune a Eurogrupului. Reuniunea celor 19 miniștri de finanțe din zona euro s-a încheiat fără progrese majore, chiar dacă propunerile guvernului de la Atena au fost primite mai degrabă pozitiv, relatează Le Monde în pagina electronică. Grecia a făcut o propunere care reprezintă un progres major, a declarat Jean-Claude Juncker la finalul summitului șefilor de stat și de guvern din zona euro. Le vom propune grecilor un pachet de 35 de miliarde de euro pentru creșterea și crearea de locuri de muncă în Grecia, a continuat el. Cu toate acestea, președintele francez consideră că Atena și creditorii săi mai au încă de muncit și trebuie să facă totul pentru a ajunge la o concluzie în cursul următoarei reuniuni a Eurogrupului, care va avea loc miercuri seara.
În timp ce șefii de stat și de guvern din zona euro erau reuniți la summitul de la Bruxelles, aproximativ 7.000 de persoane, potrivit poliției, participau la Atena la o manifestare pentru menținerea Greciei în zona euro. Partenerii Greciei din zona euro au salutat luni noile propuneri de reformă trimise de guvernul condus de socialistul Alexis Tsipras, apreciind că acestea ar putea servi ca bază pentru ajungerea la un acord în cursul acestei săptămâni. Semnarea unui acord între guvernul de la Atena și creditorii săi, adică Banca Centrală Europeană, Uniunea Europeană și Fondul Monetar Internațional, i-ar permite Greciei să obțină un ajutor financiar și să evite intrarea în incapacitate de plată. Fostul președinte prorus al Ucrainei, Viktor Ianukovici, a recunoscut o anumită responsabilitate pentru baia de sânge care a condus la răsturnarea sa de la putere în februarie 2014, în primul interviu acordat presei occidentale de la izbucnirea războiului civil. Nu-mi neg responsabilitatea, a răspuns el când a fost întrebat despre împușcarea demonstrațiilor în Piața Independenței la Kiev. El a spus că nu a ordonat niciodată forțelor de securitate să deschidă focul, dar a recunoscut că nu a făcut suficient să evite carnajul. Eu nu am dat niciun ordin să fie folosite arme de foc. Nu era autoritatea mea. Eu am fost împotriva oricărei utilizări a forței, ca să nu mai vorbim despre utilizarea armelor de foc. Am fost împotriva vărsării de sânge, a spus Ianukovici. Însă membrii forțelor de securitate și-au îndeplinit atribuțiile în conformitate cu legile în vigoare atunci. Ei aveau dreptul să folosească armamentul din dotare, a adăugat el. Peste 100 de protestatari au fost uciși în confruntările violente în piața din centrul capitalei ucrainene, în care o mulțime uriașă de oameni a înfruntat poliția timp de mai multe luni. La un an de la baia de sânge, unii martori au declarat pentru BBC că s-a tras și în poliție. Ianukovici a fost extras de către forțele speciale ruse în februarie 2014 și condus într-un loc sigur în Rusia. În decurs de doar câteva săptămâni, trupe ruse în ținută de camuflaj au preluat controlul asupra bazelor ucrainene din Crimea. Apoi, în aprilie, rebelii proruși au luat cu asalt sediile guvernamentale din regiunea industrială Donbas, în estul Ucrainei, declanșând războiul civil. Ianukovici a declarat pentru BBC că războiul a fost un coșmar care a devenit realitate. Anexarea Crimeei de către Rusia a fost o tragedie care nu s-ar fi întâmplat sub conducerea sa, a spus el. Chitanțele care detaliază cheltuielile de milioane de dolari cu acest complex sunt o făcătură politică, a spus el. Struții din grădina zoologică a reședinței s-a întâmplat să fie acolo, a adăugat de asemenea el. Da, era corupție, nimeni nu neagă acest lucru, dar a trecut un an și jumătate, iar cei aflați la putere au toate mijloacele la dispoziție. Arătați-ne unde sunt conturile bancare ale lui Ianukovici. Ele nu există și nu au existat niciodată. Interpolul l-a introdus în ianuarie pe o listă cu persoane date în căutare, în contextul în care oficialii ucrainieni îl acuză că a deturnat milioane de dolari. Să urmărim acum prognoza meteo pentru următoarele zile. Miercuri, în vestul, centrul și nordul țării, cerul va avea înnorări temporare și local, mai ales la munte, vor fi averse însoțite de descărcări electrice. Vor fi condiții de grindină, în restul teritoriului vremea va fi predominant frumoasă, cerul va fi variabil și doar izolat vor fi posibile ploi slabe de scurtă durată după amiaza și noaptea. Joi, în centrul și în sud-vestul țării, dar și în zonele montane și submontane, vremea va fi în general instabilă. Temporar, înnorările vor fi accentuate și vor fi averse, descărcări electrice și intensificări de scurtă durată ale vântului. Vineri, cerul va fi variabil cu înnorări temporare în cursul zilei, când pe arii restrânse, îndeosebi în zonele de munte, vor fi ploi de scurtă durată. Vântul va sufla slab și moderat cu intensificări în regiunile estice și la munte. Temperaturile maxime vor fi cuprinse între 18 și 28 de grade. La munte, cerul va prezenta înnorări temporare în prima parte a intervalului, când pe arii extinse se vor semnala ploi, mai ales sub formă de aversă, însoțite și de descărcări electrice. Noaptea, cerul va deveni variabil și doar izolat va mai ploua. Rubrica meteo se încheie aici. Sunt Andreea Weiss, vă doresc o seară frumoasă. La revedere! La știrile din sport vedeți ultimele noutăți din fotbal, tenis de câmp și box.
Fundașul formației ACS Poli Timișoara, Silviu Bălace, s-a retras din activitatea fotbalistică după meciul cu CS Mioveni. La scurt timp, el a deschis o școală de fotbal care se numește Galaxy Timișoara, iar echipamentul copiilor va fi alb-albastru. Școala va începe cu copiii cu vârste cuprinse între 4 și 12 ani, iar deocamdată s-au înscris 20. Copiii se comportă destul de bine. Cred că și eu și partenerul meu, Goran, vom avea succes pentru că ne completăm destul de bine. Eu sunt oltean, el e sârb și suntem amândoi ambițioși și avem un țel destul de mare și eu cred că îl vom atinge și vom veni cu ceva nou. De aceea am ales și acest nume, Galaxy Timișoara. Cred că vom veni, ca să spun așa, dintr-o altă galaxie și vom face ceva măreț. Antrenamentele vor avea loc la strandul Lemon, unde există terenuri de mini-fotbal. Îmi doresc foarte mult pentru că am pus foarte mult suflet și acum se vede dacă am fost apreciat sau nu cu adevărat pentru ceea ce am făcut la Timișoara. Bălace va fi și antrenor, dar speră să rămână și la ACS Poli în staff. Lotul cu care Universitatea Goldi și Cimarad a evoluat în ultimul sezon a consemnat prima pierdere oficială. Conform unei informații postate pe site-ul oficial al clubului arădean, după 4 sezoane în care a îmbrăcat maieul galben-albastru, jucătoarea Alina Crăciun se desparte de Universitatea Goldi și Cimarad. Pivotul național al României va evolua din sezonul viitor în Franța. Sportiva în vârstă de 22 de ani a semnat cu formația de Liga a 3-a la Glacier. Venită în vara anului 2011 la Arad, Crăciun a avut evoluții bune la o vârstă destul de fragedă. În cariera sa, Alina Crăciun a mai trecut pe la Olimpia București, formație la care a debutat la senioare în Liga Națională de Basket Feminin. Tenismenul Marius Copil, locul 186 ATP, l-a învins cu scorul de 6-3, 7-6, pe Jenson Yang din Taiwan, locul 209 ATP, într-un match de 1 oră și 21 de minute, din primul tur al calificărilor turneului de la Wimbledon, al treilea Grand Slam al anului. În manșa următoare, Copil va juca împotriva francezului Vincent Milot, locul 213 ATP, care l-a eliminat pe principalul favorit al calificărilor, belgianul Kimmer Copial, locul 97 ATP, cu scorul de 6-3, 2-6, 6-3. Calificarea în al doilea tur preliminar este recompensată la Wimbledon cu un premiu în valoare de 7.250 de lire sterline, aproximativ 10.000 de euro. ACS Poli Timișoara a câștigat cu scorul de 2-1 primul meci amical susținut în cantonamentul din Slovenia împotriva formației FK Cooper, câștigătoarea cupei în țara gazdă. Toate cele trei goluri au fost înscrise de componenții echipei antrenate de Dan Alexa. ACS a început meciul cu autogolul lui Daniel Popescu, noul fundaș de bandă stângă, reușind apoi să egaleze prin Popovici. A înscris pentru 2-1 Rock Sirk, jucător aflat în probe, care a evoluat sezonul trecut la Maribor. Tot în probe se află și croatul Tomislav Jurici, care a jucat sezonul trecut la FC Brașov. Timișorenii au în probe și un portar, Sasha Kirsten, de 35 de ani, care a evoluat sezonul trecut în Liga Secundă Germană. Următorul joc va fi miercuri, de la ora 19, cu NK Zavrici, tot din prima ligă slovenă. Situația clubului Șoibi Pâncota s-a mai limpezit în cursul săptămânii trecute, când președintele Pavel Piroș a anunțat că echipa va continua sezonul următor în Liga Secundă, iar antrenorul Ionuț Popa a acceptat să rămână pe banca tehnică. Între timp a fost rezolvat și primul transfer. Mijlocașul ofensiv, Marian Fuchs, de 23 de ani, a semnat deja contractul. Acesta a mai evoluat la Flacăra Făget, Farul, FC Caransebe și Millennium Jarmata. Oficialul clubului anunță că vor avea loc și alte transferuri în următoarele zile, însă spune că este derutat de incertitudinea cu care se confruntă Liga Secundă în această perioadă. Până acum nu se știe câte echipe vor evolua în Liga Secundă și nici dacă meciurile vor avea loc într-o serie sau două.
Recent promovată în Liga Secundă Fotbalistică, echipa FCM Baia Mare continuă să se întărească pentru noul sezon. După transferul jucătorilor Arnăutu și Mândrușcă, gruparea din Dealul Florilor a anunțat legitimarea fundașului Cătălin Savin, care a ajuns la FCM Baia Mare de la Rapid București. Savin are 24 de ani, iar în carieră a mai jucat la Gaz Metan Mediaș sau Concordia Chiajna. Jucătorul are 27 de meciuri jucate în primul eșalon și a semnat cu FCM Baia Mare un contract pe 2 ani, cu posibilitate de prelungire încă unul. În paralel cu întărirea lotului, gruparea fotbalistică Mara Mureșană beneficiază de un sprijin suplimentar din partea Consiliului Local, care a promis suma de 3,5 milioane de euro pentru modernizarea stadionului. Monitorul nostru a ajuns la final. Sunt Diana Brădean, vă mulțumesc pentru atenție și vă doresc o seară frumoasă în continuare. La revedere!